Hai să continuăm. M-am mai jucat și eu pe aici, am făcut mape. Scuzați muzica asta, dacă nu vă place. Bun, hai să continuăm. Acum pot să vorbesc cât vreau eu. Știți, episoadele de mai de mult cu prietenul meu, Lucas, cum se scrie pe YouTube. Mai are încă 2 canale de YouTube. Unul nu-l știu, dar unul e Clash of Clans. Dacă vreți să-l vedeți. Bun, hai să începem. Știți acolo unde omorâți dragonul ăla, faceți portalul ăla, cam ceva de genul, cu asta numai că cu ochii ăia de dragon și materialul ăla. În fine. Cred că o să ies de pe mapa asta să vă arăt ceva special, fără moduri, fără nimic. Când am văzut-o, am luat fără și am legat-o. Este o cămilă foarte faină. Da, cred că ies de pe mapa asta să vă arăt cămila cea foarte faină, rău. Am jefuit și o bancă, ca mai mult despre hoți și din astea sunt mapele. Asta nu a fost. Deci am jefuit banca. Va trebui să ies de pe Minecraft. Ok. Voi face mai târziu și un episod de Critical Ops. Bun. Hai să continuăm. Cine ar vrea să își instaleze Minecraft fără bani, să-l căutați pe Abdoide dacă l-aveți. Dacă nu, pe Google și scrieți Abdoide. The Prison Back. Asta e mapa de care v-am spus. The Prison Break. Mi se încarcă și mie așa mai greu, dar în fine nu prind bine internet prea mult. Bun, asta e mapa care nu se vede. Hai, spune-mi că mi-a rămas salvată Camila. Aici e un elicopter de poliție. Mă duc direct acasă. După Camiluță. Vreau Camiluța. Nu cred că mi-a rămas salvată. Dar sper. E foarte faină. Spajul de mie. Cred că nu mai găsesc. Da, bun, aici
Prin zona asta am găsit-o, dar nu cred că mai fi pe aici. Nu mi-a rămas salvată. Că am spart aici cu TNT-urile. Și nu mi-a rămas salvată. Bam! Bum! Mi se vede cam nașpa, dar... N-am văzut asta înainte. Ce-a făcut aici? Ești nebun? Merge cam să cadat și... Bun, pe atât cu episodul de azi. De fapt, de Minecraft. Voi începe un alt episod de... ăla... De CSGO Juniorii, mai spun eu. Câteodată... Bun. Pa, pa!